Pan. Wendy Darling este o fetiță cu o imaginație debordantă. Înainte de a merge la culcare, ei îi place să le povestească fraților ei, John și Michael, despre minunatele aventuri ale lui Peter Pan, un băiat magic care poate zbura. Dar astăzi, tatăl lor, George, a decis că Wendy trebuie să înceteze cu astfel de povești. Ajunge cu poveștile! E timpul ca fiica sa să crească! Și încă ceva! De mâine, Wendy va dormi într-o cameră numai a ei. Puțin mai târziu, mama lor, Mary, le spune noapte bună copiilor ei dragi și închide ușa. Ea nu știe însă că însuși Peter Pan este pe cale să intre în cameră, însoțit de prietena lui, Zâna Clopoțica. Ce surpriză pentru copiii familiei Darling când îl văd pe Peter Pan acolo cu ei! Cei doi frați și sora lor descoperă că, în secret, lui Peter i-a plăcut dintotdeauna să asculte poveștile lui Wendy și nu-i surâde deloc noua propunere a domnului Darling. Cum să se maturizeze și să nu mai asculte povești? Trebuie să facă ceva legat de asta. Va duce copiii la casa lui de pe insula Țara de Nicăieri, un loc unde nu crești niciodată. Este nevoie doar de un strop de praf magic și gânduri frumoase și vor putea zbura. Peter merge în față și arată spre cer. Acolo este Wendy, a doua stea la dreapta și drept până dimineață. După un zbor palpitant, Peter, Clopoțica și copiii familiei Darling ajung pe insula Țara de Nicăieri. Ei recunosc imediat locurile despre care le povestise Wendy: tabăra indienilor, laguna sirenelor și corabia capitanului Hook, dușmanul de moarte a lui Peter. Să se termine odată cu Peter Pan, dacă aș putea să-i găsesc ascunzătoarea, mormăie piratul. Pe lângă Peter, printre locuitorii insulei, sunt și băieții pierduți, care însă nu o întâmpină pe Wendy într-un mod foarte prietenos. Ce primire ciudată! Adevărul este că Zâna Clopoțica este foarte atașată de Peter. Este prietenul ei și nu vrea să-l împartă cu nimeni. Ea nu o place pe Wendy, așa că, atunci când i-a anunțat pe băieții pierduți de sosirea ei, a spus o minciună, că Wendy este o pasăre rea care trebuie speriată și alungată. Din fericire, Peter o scoate pe Wendy din încurcătură și mustră pe băieții pierduți. Așa întâmpinăm noi oaspeții? Drept pedepsă, Clopoțica este alungată pentru o săptămână, iar mica zână se simte foarte jignită. Este momentul ca insula să fie explorată. Peter se oferă să o ducă pe Wendy să viziteze laguna sirenelor, în timp ce John și micul Michael preferă să meargă în tabăra indienilor. Peter are întotdeauna idei foarte clare și îi place să dea ordine. Așadar, îi dă lui John o sarcină specială. Tu vei fi liderul, spune el. John pornește mândru, mărșăluind spre pădure. Din păcate însă, indienii nu au nici cea mai mică intenție de a fi prietenoși. Imediat ce îi întâlnesc, îi prind pe John și Michael și îi duc în tabăra lor. La laguna sirenelor, Peter și Wendy îl găsesc pe capitanul Hook în acțiune. El se află pe o barcă împreună cu secundul său de încredere, Smee. Din vârful unei stânci, ei văd că a prins-o pe Tiger Lily, fiica marelui șef al indienilor, pentru a o face să dezvăluie ascunzătoarea lui Peter. Hook încearcă să o sperie, dar Tiger Lily nu se teme și nu răspunde. Dimpotrivă, ea refuză să se uite la el și chiar dacă Hook vrea să o lase legată de o stâncă pentru a aștepta ca fluxul să o înnece, ea nu va dezvălui niciodată locul în care se află Peter Pan. Peter nu ezită, se aruncă de pe stâncă și se luptă cu piratul. Are loc un duel înspăimântător, în care Hook își folosește sabia, iar Peter viclenia. El reușește să-l învingă pe Hook, iar piratul este cât pe ce să cadă direct în gura crocodilului, celălalt mare dușman al său, care îl urmărește zi și noapte pentru a-l mânca. Bătăușul scapă cu greu din colții crocodilului și fuge împreună cu Smee. Aceasta este o victorie pentru Peter, care o duce pe Tiger Lily înapoi la tatăl ei. Marele șef este foarte recunoscător și, drept recompensă, îi eliberează pe John și Michael, așa că este o dublă victorie. Totul merge prost pentru Hook, dar Smee îl consolează. Ei o capturează pe Clopoțica și o duc pe corabie. E încă atât de supărată încât nici nu gândește limpede. Hook o păcălește să-i dezvăluie ascunzătoarea lui Peter. Ne poți arăta drumul?
O întreabă el foarte politicos. Răspunsul este da! Clopoțica nu vorbește, dar se poate face înțeleasă și, înmuindu-și picioarele în cerneală, pășește pe harta insulei și se oprește în locul unde se află ascunzătoarea. Așadar, copiii familiei Darling și băieții pierduți ajung prizonieri ai piraților. Dar unde e Peter? Peter nu știe că băieții pierduți au fost capturați. Pe corabia lui Hook, prizonierii sunt legați de catarg, așteptându-și soarta. Pirații cântă cu voce tare. Încearcă viața de hoț! Gustă din viața unui escroc! Clopoțica însă regretă ceea ce a făcut. Desigur, nu o are la inimă pe Wendy, dar acum înțelege că bunătatea lui Hook era falsă. Piratul îi va face rău lui Peter, iar ea nu poate lăsa ca asta să se întâmple. Așa că zboară la el și îi povestește ce s-a întâmplat. Copiii au nevoie de ei, nu e timp de pierdut. Piraților, nu aveți niciun motiv de bucurie! Iată-l pe Peter Pan! Folosindu-se de pumnalul său, el taie frânghiile care îi leagă pe prizonieri. Apoi, toți atacă pirații. Băieții pierduți, după cum se știe, sunt campioni la aruncat cu pietre, iar Peter este prea rapid pentru Hook, care în cele din urmă se predă. Dar evenimentele iau o întorsătură neașteptată. Bine, spune Peter cu generozitate. Ești liber să pleci. Hook nu are nevoie să-i se spună de 2 ori, dar își pierde echilibrul și cade direct în gura crocodilului, mai înfometat ca niciodată. Hook a dat din nou de bucluc. Ura pentru amiralul Peter Pan! Ura pentru băieții pierduți și curajoși copii ai familiei Darling! E timpul să se întoarcă acasă. Un strop de praf magic și clopoțica transformă barca într-o corabie zburătoare, poleită cu aur. Wendy, John și Michael zboară cu viteză pe cerul înțesat de stele, la bordul minunatei corăbii și ajung înapoi în dormitorul lor. După ce i-au culcat pe cei 2 frați mai mici, Mary și George Darling, împreună cu Wendy, privesc corabia lui Peter de la fereastra dormitorului. Mami, nu-i așa că e minunat? Spune Wendy zâmbitoare. Este într-adevăr o priveliște uluitoare. George spune suspinând. Am senzația ciudată că am mai văzut corabia asta, cu mult timp în urmă, când eram foarte mic. George își amintește acum cât de minunat este să crezi în basme.